Ne vom găsi la un episod din breasla youtuberilor. Suntem singuri de data aceasta. Tum, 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 tum. What the fuck is... Ce-a întâmplat? Ce m-a spus aici? Nu pot să înțeleg niciodată. Nu-i lag. Degetul meu e prea mic. Filmez. Așa. Nu-i numele ăsta de YouTube. Nu e ăsta, nu. Nu. Îți arăt eu. Aoleu. Ia, bă. Numele de YouTube este așa. Ase Ștefan. Ăsta e numele meu de YouTube. Ăsta, vezi, da? Ăsta. Deci, nu știu ce este așa. Abonează la mine. Mergem după lemn acum. Mergem după lemn. Deci nu știu cum să-mi pun un banner. Stați așa un pic ca să fac poză. El vine după mine. Hai la poză. Deci am scris și repede. Am scris și bine. Hai, vină cu ce stai așa. Stai. El cu sabia în fața mea. Să-l vezi un pic. Niam. Dați-mă jos armura, de jos. Să-mi dau și asta ca să nu se vadă fațica. Și frumos salvăm. Poză, yeah. Dar trebuie să fim toți din breazlă. Facem poză, dar e ok și așa. Pro parcurs. Deja am făcut. Uite știu că să frumos are serii. Uite cu un pic. Uite-le. Au. LOL, ce LOL. Deci m-am jucat. Sebi a primit prank. Da, a primit farsă. Uitați un pom. Sper să știu să-mi pun banner. Banner. Tum. Banner. Stai, ca să pare nu ce spune. Da.
Vreau un golden apple. Un golden apple. Da. Gino, așa. Ce mă enervează de sătura asta. Două. Nu, de fapt 3, da. Au avut 7, așa. Și spun mersi. Mersi. Așa. De treabă, tipul. Să te dai în față, mă, că te lovesc. Bă, nu mai da. Mă fac să mănânc golden apple. Golden apple. Nu mai da. Te bat. O, Doamne, ce copii. Te lasă ei 5. Ia ce fac. Ah, dacă nu mergi. Și nu mai da mini frățioare. Lasă-mă, străiesc. Ce bug. Ce lag, de fapt. Am vorbit cu el mâine. O să-mi fac un intro. O să facă și banner. Nu, de fapt, nu să-mi facă banner. Banner. O să cum spun și voi. O să fac o poză cu noi toți. De fel de cu chestii. Și da, spargem noi lemn cum ne place. Nu, da, încă mai filmează. Ce faci asta cu golden apple? Nu mai vreau, bă. Mănâncă el. El mănâncă golden apple și atacă. Avem deja 9 bucăți de lemn. Oameni buni. Pe... Ăla-i spawner, cred. Ia să-mi fac eu un tărăcop să mă duc. Dacă n-au văzut ce ăla-i spawner, îmi fac și un tărăcop. Yep. Bă. A spus sal și nu a spus cum? Da. Da și live. Da, și dacă nu sunteți abonați-vă, dați like, ceva. Dacă vă place ce fac. Asta-i. Să zic că-i spam, da. Nu-i spam, dar oricum iau și-mi fac un topor, pentru că n-am topor, trebuie topor. Că dacă fac cu una golă nu-i bine și dacă așa nu știți voi. Parcur. Oameni buni, spawner. Deci nu pot să cred. Nu mă bucur, dar merit. Cineva a fost aici. Pa lume crudă, iau bani. Wow. Frumos din partea lui.
pe trist. Câteva biete, o torță. Ia. What the fuck? Bă, nu. Fără parcurs. Da, să ne facem și noi. Da, avem. Da, mai zis pe toate zile. Bug. Mai vrei Apple? Nu. Așa. Scuze, n-am vrut. De ce face de astea copilul? De ce e așa? Domn, ce copil, domn. Da-l mănânc. Da, una. Dacă aș avea și o aici. Bă, copilule, filmez. Da, îi zic. Dacă mi-ar face o salvament, o să spun pe sus. Încă 3. Și încă. Nu mai e nicio. Spargem. 5. Wow, oameni buni. 6. 7. Nu mai vreau. Gata, am spart gesul. Și am fugit. Bă, ce tot are tipul ăsta? Nu înțeleg. Ce are cu mine? Da, și vă... Cum să filmezi? Cum? Când ai de tip de... Da. Ce? Îmi zici ce vrei la viață. Îmi zici ce vrei. Îmi zici ce vrei. Îmi vrei fix aici valorul. Nu știu, cred că o să facă lumea infinită, nu știu sigur. Se aud păsărelele. Ce frumos e vedea. Am început să foarte. Și dacă mă susțineți, apăsați butonul de like. Dacă nu sunteți abonați, dap, noob. Skype-uri, dar așa. Gamer Sebi 90. Milieni să fac un sync să scriu și Skype-ul meu. Vă rog, nu intrați. Nu sunt plecat de acasă. Nu ești plecat de acasă, nu? Deci, proprietatea lui Dark Sea. Nu ești plecat de acasă, nu? Dar cine e aici? Nu da. Bă, nu e... Bă, ce? Doamne, ce copil.
Asta nu-ți dă seama că pot să-i dau una în cap. Să se spargă asta aici, așa. Bă, ce faci tot ăsta? Îi dau una în cap. Ce mă? Ce mă? Așa, bravo. Copile, dă-te și lasă-mă să plec odată. Hai, mai știi mult? Filmez. Da. Acum să mă moare. Hai. Dă-te, așa, bravo. Da, nu credeam. Filmez. Bă, ce copil retard! N-am mai văzut așa. Da. Era să spun o prostioară. Cu ce filmezi? Cu... canal să vezi. Hai. Nu suport telefonul. Ia, vin după mine acolo. Nu stau pe și. N-a la el, ia. Iar el, ia-te-l. Poate mă găsești. Nu cred! Dați-o pe a noastră. Bă, copil, lasă-mă în pace, nu am chef de glume. Filmez, vreau să strâng lemn pentru casă, să-mi fac grădină, să mă fac full diamond. Și cam atât. Ia uite-l. Ce fly. Nu, copilul, lasă-mă în pace, n-am chef de glume. Nu am chef de glume. Vrei să înțelegi sau nu? Da, frumos. Fac golden apple-uri. Wow, îmi dau golden apple-uri. Să-mi pică mere. Nu vreau să-mi fac asta. Bă, ce faci ăsta? Mersi. Nu mergi în partea ta. Mai pune. Dă-te, bă. Lovesc. Ia, așa. Mersi mult. Dar mult de tot, bă. Mult. Ce fac? Wow. Bă, ce treabă, tipul? Îmi dai din păgărat. Hai la spawn. Hai să mai luăm puțin, să facem un stack. La 20 de abonați, nu știu ce o să fac. Scrieți în comentarii ce o să fac la 20 de abonați. Deci eu mă duc pe serverul meu să-l stai.
Nu să facem 2 iteme. Înțeleg. Tot. Stai să mă duc să iau. Știu că l-am făcut retard, dar scuze. Chiar te credeam așa, dar nu e așa. Tot. 20 și ce faci? Nu să-mi trebuiască mult lemn la casa care mă gândesc să o facem. Wider. Stai așa ca să scriu pe telefonul meu, că o să scriu pe telefonul meu 5 secunde și 2 minute și 36 de secunde și what the fuck. O, poza cu noi doi, da, frumos. Asta e. G-H-F-K punct L-E-T punct C și portul 17092 17092 Să vedem. Nu cred că nu merge. Sper să meargă. Oh, merge. Nu merge. Îl bag iar. Deci G-H-F-K G-H am pe punct. Nu punctet. Plugin G.pl portul e 17092 17092, așa. Port o să-i pun numele. Intrăm pe port acum. Te rog să meargă. Nu merge. Reunat. Fuck! Nu merge. Deci, stați. Să... A, merge, da. Gata. Deci, cam aici termin episodul. V-am pupat. Pa!